Eu sunt Dan Bucureanu, am 29 de ani împliniți. În viața de zi cu zi sunt un om care face software, lucrez pentru IBM și în general mă ocup de calitatea sistemelor informatice. Pe lângă această viață de zi cu zi mai sunt și un triatlet, deci hobby-ul meu în ultimii 2 ani reprezintă triatlonul, swim, bike, run și fac asta în fiecare zi timp de 1, 2, 3, 4 ore pe zi. O altă pasiune mea ar fi ski-ul. Îmi place foarte mult să dau cu placa, mi-am și rupt mâna de 2 ori cu placa. Am și rupt par și ceva prin cap cu placa. Dar nu mă las, îmi place foarte mult frigul și automat și ski-ul. Și pe lângă ski, mai merg pe munte, sunt un muntoman, fac drumeție, am urcat Mont Blancul, am urcat pe Elbrus și am un plan să ajung și Himalaya, niciun caz nu pe Everest, dar să fac câteva plimbări prin Himalaya, eventual prin Aconcagua, nu mă las, sportul este oarecum a doua mea natură. Da, mi-aduc aminte că la primul meu Half Ironman din 2014, organizatorul ne-a cerut să venim cu adeverință că suntem sănătoși și apți pentru un astfel de eveniment de triatlon. Și mi-am făcut niște analize de rutină și mi-am descoperit ceva în neregulă pe EKG. Și am venit pentru analize mai sofisticate la centrul ARES, unde, din nefericire, am găsit un defect septal atrial și în momentul ăla mă gândeam dacă mai pot să îmi duc la bun sfârșit concursul meu. Defectul septal atrial este o gaură, un șunt într-un perete al inimii, care separă altul sân de cel drept, prin care, în mod normal, sângele șuntează circuitul normal de scurgere, trecând din camera stângă în cea dreaptă. Și ca efect am înțeles că crește puțin, poate chiar mai mult riscul de AVC. Mi-aduc aminte, mai erau 2 luni până venea Half Ironman-ul și medicul mi-a spus ai o gaură în inimă, este sigură treaba, nu e cu poate și sunt șanse sau ar trebui să nu mai faci concursul. Am spus că niciun caz, m-am antrenat 2 ani pentru el, am băgat foarte mulți bani în pregătire, în echipament și nici nu îmi pun în discuție ideea să nu mă duc la acest concurs. Am avut cu familia probleme, am avut cu soția probleme, am avut cu prietenii probleme, băi, nu te duce, nu risca, mai poți face și la anul. Dar din păcate un om care nu face triatlon și nu știe ce înseamnă pregătirea pentru un eveniment nu poate înțelege drama pe care o poți trăi dacă abandonezi cu o lună înainte, după așa multe pregătire. Și l-am dus la capăt, chiar dacă toată lumea a spus nu să nu faci, am făcut concursul, n-am avut nimic, din fericire în ziua aia și după o săptămână l-am închis. Din fericire, medicii de la centrul ARES, mi-aduc aminte 2 dintre ei, știu că este domnul Iancovici și cu domnul Deleanu. Cu ei am vorbit și înainte, ei mi-au spus cum va decurge operația, a fost flar la ureche. Am venit dimineața, m-am internat, am stat, cred că 3-4 ore așteptând și spunând glume cu unul din părinții mei care erau pe aici. Și după aceea a venit Iulia, mi-a spus că urmează să mă operez și tot a fost foarte simplu. M-a pus pe masă, n-a fost nevoie de anestezie generală pentru că am înțeles că operația a fost foarte simplă și a decurs în 25 de minute maxim, timp în care domnul Deleanu împingea fire prin diferitele aorte ale mele și eu vorbeam cu dânsul și mă uitam la ritmul cardiac și a fost o operație, n-am simțit nimic, nu m-a durut nimic, m-am simțit perfect pe masă și după aceea. Mă gândeam oare cât timp nu am voie să mai fac sport, pentru că eram după o pauză de o lună în care nu mai făcusem nimic pregătindu-mă de operație și mă simțeam ca un lemn în cușcă. Și am zis că nu se poate să-mi dea prea multă pauză pentru că o să nebunesc. Și din fericire am avut pauză 2 săptămâni, nu din cauza dispozitivului care îmi bagă inimă, ci din cauza unei mici înțepături, că am avut-o pe venă și vena trebuia să închidă ca nu cumva să pleznească în timpul efortului. Imediat după externare, la o lună, am făcut o escapadă în Asia, am mers în Vietnam,
După aceea în Malezia, Kuala Lumpur și în Indonezia. Am făcut vreo 5 săptămâni de vacanță, vreau să mă relaxez un pic, în care am mers cu avionul, cred că 60 de ore, am mers cu barca, am mers cu mașina, am făcut tot felul de vaccine pentru toate bolile pe care oricum n-am văzut niciodată. Deci n-am avut niciun fel de problemă cu nimic ce mi-ar putea trece prin cap după operație. Ținând cont că sunt foarte mulți copii care se nasc cu astfel de malformații, ar fi indicat ca părinților să-i ducă la un control de specialitate, la un cardiolog cât mai devreme, să facă EKG-uri, să facă ecografii și în cazul în care se ajunge la nevoia de a închide acest defect, să nu se ducă să-i deschidă și să stea cu un an de refacere, să folosească metoda minim-invazivă cu un breluț, să într-o săptămână te apuci și faci orice ce îți dorești. În prezent sunt, cum am spus, fac software, sunt activ 10 ore de sport pe săptămână, în fiecare săptămână. Organizez evenimente de triatlon pe Transfăgărășani, sunt căsătorit, bine, mulțumesc, sănătos și sper să fie așa până la 100 ani. Am venit să spun o poveste și povestea atârnă aici, nu știu pe care să o zic exact. Avem aici maraton, încă un maraton, semi-maraton, alt maraton, apoi 2 medalii de locul 1 și locul 2 la triatloane, 2 triatloane, 2 medalii de Ironman și acesta ar fi doar începutul. Povestea de-abia a început, sper să o continui încă 50 de ani.